Caminitos, República Argentina, saluda a Rumania para los muchachos que van. Hola, ¿ese camión de ahí está solo de diseño o lo utilizan de verdad? Nos utilizan. ¿De verdad? Este barrio es increíble, ¿eh? Este barrio es increíble, o sea, hasta los bomberos están pintados con los colores de la Boca. Está el servicio. Ah, ¿y lo usan? Claro, claro. Qué bueno, increíble. Increíble. ¿Me puedo acercar un poco? Sí, sí. ¿Sí? Gracias. Buen nene, dicho. Vete. Bienvenidos a casa. Uy, nebun la capul de tu. Asta înseamnă pasiune, bă, băiatule. Pasiune dusă la, oarecum, la extrem, ce-i drept. Sunt în stația de pompieri din Boca. Și camionul de pompieri a fanilor Boca Juniors. Fue el primer porter de bomberos. Ah, de acá de la Argentina. Qué bueno. Ah, de la Argentina. De la Argentina. Wow. Este edificio, esta parte, está desde 1900. Porque se fundó en 1884, sí. Pero empezó en la casa de una persona. Un vecino regaló el terreno y se edificó el cuartel. Y el 15 de julio de 1900 se inauguró. Madre mía. Son socios del Boca todos, supongo. No, acá hay de todo. Ahí cae de Boca, de Racing, Huracán. ¿Y se sube al camión? Sí, de River, hay de todo acá. Vi que había leído que era como la lista de espera era como de 6 años para el estadio. Sí. No, increíble, increíble. Sí. Boca. La bueno, Boca. Muchas gracias por enseñarnos. Adiós, que le vaya muy bien. Muchas gracias. Cuídense, tenga un buen día. ¿Están de paseo? Sí. ¿La primera vez en Argentina? Sí. Sí, la primera vez. Espero que le guste. Mucho. De momento sí. Buenos Aires es precioso. Prueban el asado. Hombre. Allá en Rumania no hay. Eso, como aquí no. Como aquí desde luego que no. Cuídense. Hasta luego. Vine a Benito un poco. Bună dimineața, dragi prieteni, bună dimineața, cere și ți se va da. Ne aflăm în Boca, cartierul care găzduiește faimosul stadion al echipei Boca Juniors, La Bombonera. Dar e mult mai mult de atât, cartierul e mult mai mult de atât. Și astăzi, voi vedeți vlogul ăsta cu puțină întârziere pentru că am avut niște probleme tehnice zilele trecute, o să vă povestim mai târziu. Dar astăzi se joacă aici, în Bombonera, Argentina-Uruguay. Și Messi e pe aici undeva. Bine ați venit în Boca, dragi prieteni, un cartier, o parte a unui oraș care respiră doar pasiune, respiră doar fotbal, atingând foarte probabil nivelul nebuniei, isteriei. Niște oameni a căror principal obiectiv în viață e să vadă echipa asta câștigând cât mai multe titluri. Deci tot cartierul ăsta respiră Boca Juniors. Totul are culorile echipei peste tot. Și e un cartier vechi, o să vă spun imediat, adică nu s-a făcut cartierul în jurul clubului. Clubul a fost creat mai târziu, ulterior, dar sentimentul pe care l-au oamenii ăștia către echipa de fotbal mângâie nebunia, a spune. A, uite aici. Și aici, dragi tovarăși, la Bombonera. Și fără prea multe înflorituri și fără prea multe discuții, e absolut incredibil totul aici, deci e absolut incredibil, repet, astăzi nu joacă Boca Juniors, astăzi joacă Naționala Argentinei, avem acolo Diego, avem Papa, santitatea sa, sau cum se spune, care și el este din Buenos Aires, știți și voi că actualul Papa este din Buenos Aires, avem acolo, mașinile astea zici că sunt din Cuba, în șoc. Am fost microbist mulți ani de zile, acum se zice că m-am mai calmat. Dar aici e mai departe de fotbal. Cartierul ăsta trece pragul sportului. E altceva. Nu știu ce cu mașinile astea. E un cartier, nu e cel mai bogat cartier din Buenos Aires, să spunem. De departe. Și nici cartierul cu cea mai bună reputație. Însă e echipa care l-a dăruit lumii pe Diego Armando Maradona. Hai să trecem, iubire. Dacă nu sunt oamenii atenți, toți se uită în stânga, în dreapta și nu pot să trec.
știu ce fac ăștia cu cupa mondială aici, ce cupă e asta. Ia. Ia uite, avem ciorii. Oh, uite, scuă, arată. Asistat care are apă de vânzare, bere și apă murdară, orice vrei. Ce? A, este doar ora 12, merge la 9 seara, deci aici, aici e așa mereu. Uite-l și pe fratele Leo. Și întrerup puțin acest video pentru că vine Cyber Monday, ceea ce înseamnă că puteți primi, am băgat deși un ochi, puteți primi 2 luni gratis la Epidemic Sound. Dacă e un lucru care nu s-a schimbat de-a lungul anilor, în ultimii 3 ani de zile pe acest canal, e că muzica și efectele sonore vin mereu din același loc. Vreau să vă spun puțin și povestea mea, să știți că și eu am fost foarte sceptic să plătesc niște bani în fiecare lună pentru a avea acces la toată această muzică. Foloseam cele 10 melodii pe care ți le dă la YouTube fără copyright, dar erau banale, erau doar niște sunete, nou versuri, nou muzică, nu? Pe Epidemic Sound ai acces la muzică de calitate, la muzică, dacă vrei poți să alegi cu versuri, ce BPM să aibă, stil muzical, din ce parte, din ce zonă a lumii. Și nu numai Cristi și Raul lucrează cu Epidemic Sound, adică uitați-vă și voi ce avem aici, Univision, Sephora, Levi, Squarespace, GoPro, BBC, L'Oreal, Red Bull și așa mai departe. Este probabil locul unde se duc toți artiștii, toate marile proiecte atunci când au nevoie de muzică. Țineți cont dacă vrei să te apuci de YouTube că tu nu vei putea monetiza absolut nimic din munca ta dacă muzica are drepturi de autor și este cunoscută. Deci trebuie să te duci în alte locuri. Acum ai șansa pentru prima oară să folosești Epidemic Sound 2 luni de zile, iar după acele 2 luni de probă, dacă decizi că nu mai vrei să continui, tot ce ai folosit în alea 2 luni vor rămâne în siguranță în continuare. Dar eu vă pot spune cu mâna pe inimă că atunci când începi să folosești chestia asta, începi să te obișnuiești să ai o bază de date atât de mare de muzică de calitate care să transmită mesajul pe care tu ți-l dorești în videourile tale, nu cred că vei renunța apoi la această oportunitate. Este foarte, foarte ieftin dacă ții cont de cantitatea de muzică de calitate pe care o primești. E mai nou cu inteligența artificială, poți pui video și softul de la Epidemic Sound decide ce muzică ar merge mai bine pe acele imagini. Cu linkul din descriere aveți 2 luni gratis, profitați și de ce nu, poate puteți deveni ambasador și mai târziu să faceți bani cum facem și noi acum, vorbind celorlalți despre serviciile de la Epidemic Sound. Nu prea reușit, dar face ce se poate. Ce drăguț e! E doar 1000 de pesos ca să-ți faci poze acolo, de exemplu, cu mașina sau cu trofeurile. Da. O să-mi fac și eu după aia. Hai să ne aprovem de stadion aici. Șepcile, deci vreau să vă spun o chestie. Pet, e mult mai mult de atât aici, e foarte mult tango, e probabil cel mai colorat cartier din întregul oraș. Gândiți-vă că sunt 49.000 de locuri pe stadionul ăsta și abonați ai clubului sunt undeva la 270.000. Lista de așteptare pentru a intra pe stadion este de mai bine de 6 ani de zile pentru că nu se vând bilete la niciun meci al acestei echipe. Hai să trece că e muzică. Nu se vând bilete la meciurile echipei Boca Juniors, nu poți să cumperi biletele, toate biletele sunt rezervate abonaților. Repet, sunt peste 200.000 de abonați, dar doar 49.000 de locuri. Fanaticii acestei echipe au complet interzis să călătorească cu echipa în alt orașe. Ei pot să vină la stadion doar când joacă acasă. În deplasare sunt interzis de pe toate stadioanele pentru că urmăritorii lor, așa numiții Varas, cred că se numesc Varas sau Maras, sunt considerați o grupare aproape că teroristă peste tot pentru pasiunea pe care o am și cât de agresiv devin. Deci ei pot fi doar aici, nu pot merge cu echipa nicăieri, 49.000 de locuri pentru mai bine 260.000 de oameni, de abonați care plătesc lunar să susțină această echipă. Repet, e ceva absolut incredibil. Echipa a fost fundată aici de câțiva imigranți italieni și au ales culorile astea pentru că în port, foarte aproape aici și foarte aproape portul, era o barcă de război suedeză care avea culorile astea și de-aia au pus-o. Și ironic e că cel mai mare rival al acestei echipe și echipa pe care o cunoașteți și voi, River Plate, a fost tot aici în Boca. Tot aici în Boca s-a creat acea echipă, doar că ușor, ușor au fost nevoiți să se mute, iar acum sunt în cartierul Belgrano, dar rivalul lor a fost tot de aici, din acest cartier. Da, destulă istorie, hai să ne plimbăm pe aici. Ia uite. Uitați-vă și voi ce e aici, frate. Acolo avem pe Tevez, pe acolo era Riquelme, Maradona. E îți place? E foarte mișto vibe aici. Îți place? Da. E incredibil, e incredibil. Îmi pare rău că n-am venit mai repede. Hai să vedem ce se întâmplă. Vamonos. Hai. Oare găsim niște intrări? Nici o șansă. Am încercat să luăm intrări la meciul de azi, de 4 zile și cunoaște pe cineva care trăiește aici. Am încercat și el. E spre imposibil. Este aproape imposibil.
Și cred că nu se poate vizita nici stadionul astăzi, că probabil sunt băieți la antrenament. La națională. Tot foarte aproape de aici se află și Caminito, o stradă foarte, foarte faimoasă pentru tango și pentru artiști stradali și grafitiuri și așa mai departe. E la 10 minute de aici, o să mergem și încolo. Numai voiam să termin puțin zona asta. Mamă, câtă lume vine deja, boss, și mai sunt 9 ore până la meci. Aia vreau să întreb eu. Toată lumea să vine deja să... Sunt 9 ore. Să aștepte? Cred că da. Vă dați seama că astăzi toată lumea e cu steagul Argentinei și eu sunt cu steagul României pe mine? Lasă-mă, că am avut și noi Maradona din Carpați, de ce mă întreb? Voy a presentarlo al hombre porque escribió una canción muy linda. Contame tu nombre. Walter Farías. Walter Farías, ¿sos de acá, no? Sí, de acá. Me sentí el potrero, he soñado con el gol. No olvidar de dónde vengo, eso sí que me ayudó. Tantas veces dije basta y he seguido al corazón. La familia es lo primero y seguido la pasión. Tantas veces los amigos, otras tantas la ilusión. Jamás darse por vencido, seguir intentándolo. Tantas veces he callado para hablar mucho mejor. La pelota no se mancha, me lo dijo una vez Dios. Atenție că aici oamenii când spun Dios se referă la Dumnezeu, nu se referă la Dumnezeu, se referă la Maradona. Tantas veces sigo vivo y otras tantas veces no. Orice pas dai, pam, Diego, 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 la tot pasul. Hai aici să vezi cum se vede, să-l apreciezi cum treme. Uite-te. E, altceva? Da, ce să zic. Mamă, uite ce asado au ăștia aici, mâncați așa, aici se mâncă tata. Uitați-vă la, la ce, ce platou le-a adus la oameni. Omuleu! Și vezi că e doar 12. Se pregătesc oamenii. E și vremea superbă astăzi. Cum spuneam, Boca nu e un cartier de lux. Boca e un cartier muncitoresc, pe care îl ține, cum se zice, nu știu cum să le explic, un cartier care tot timpul dă în clocot, dar care e unit de un singur lucru. E lucru care ține pe oamenii ăștia să-și vadă de damblaua lor, dar după cum vedeți, bloc, după blocuri și după cum arată străzile, e un cartier simplu, un cartier normal, dintr-un oraș care nu trece în cea mai bună perioadă sa. În blocul de trecut ați văzut Recoleta, Palermo, care arată total diferit. Și aici, oameni simpli, uniți de o singură pasiune. Deși eu cred că în Argentina cumva e, dus prea, e dusă prea departe chestia asta. Noi eram în Argentina, în Chalteni, când a jucat Boca Juniors contra Fluminense, cred că a fost finala cupei. Și un polițist în seara aia s-a sinucis pentru că au pierdut. Mai e copilul ăla care și-a vândut PlayStation-ul și taie și-a vândut scooterul ca să meargă la meci. Mai sunt alții care și-au băgat la manet motociclete, mașini, ca să cumpere bilete, să meargă la meci, după nu mai aveau ce să ducă la muncă, pentru că am văzut chestiile astea la știri. Uitați-vă și voi. La Boca sabe que Dieguito votaría a Massa. Doamne, ce joc murdar, bă, băiatule, bă. Doamne, ce joc murdar. Hai să mergem așa, să încercăm să ajungem înapoi, pe partea cealaltă a stadionului. Dar nu cred că am luat-o bine pe aici. Stai, să ne uităm. Altul care cântă lui Messi. Leo, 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 Leo. Mamă, câtă televiziune e aici, bă, băiatul. También, bueno, todo el equipo de Atenas Deportivo hace muchos años que vamos a ver.
Hace tiempo, diría, nunca se vio una previa con este fervor, con este entusiasmo, lo que generaba. Zice jurnalistul că de mult nu s-a mai văzut un pre-meci, una previa a Argentinei, a Naționalei, ca astăzi. Se pare că am nivelul bine. Jurnalistul că de mult nu s-a mai văzut un pre-meci, una previa a Argentinei, a Naționalei, ca astăzi. Se pare că am primit nivelul bine. În stânga pe ăsta îl ceartă mai extra, de ce nu s-a băgat să vorbească și la televizor? De ce nu te-ai băgat, mă? Trebuie să te bagi primul acolo, să te vadă vecinii la televizor. Și în partea asta era una. Tot așa? Uite că s-a dus pe la urmă. S-a băgat în față. Lumea cât de dacă pe la televizor se schimbă viața sau ceva. Uitați-vă la asta că s-a pus în fața camerei. Păi nici nu filmează. Stai un pic. Păi nici nu filmează. Stai, stai acolo. Hai zi, bă, piciorul eu până apă la televizor, nu mai plec, frate. S-a pus acolo, dar ea nu filmează. Pentru că stai singur. Păi mă, să stă în spate și să uită. E, omul e la modul, ori stau aici să-mi facă ăștia să mă filmeze ăștia, ori mă bate mama, nu mă mai primește în casă. Uite, mă, de mici, mă. De mici. Uitați-vă puțin. Eu mă piș pe mine de râs, deci să mă iertați, dar nu se poate, frate, deci. Nu se poate așa ceva. Uite ăla. Ăla i-a zis nu filmă nimic și ăla zis nu, că nu mă steam aici. Hai să mergem. Aș vrea să fac un vlog despre cât poate să stea omul ăsta aici. Vreți să-l luăm noi, îl iau eu, zic, hai mă că te filmez eu. Și a ales altă victimă. A intrat în direct asta iară și a zis că are nevoie de oameni în jurul lui și asta era aici tovarășul și a zis gata, mă bag eu și a zis ăștia nu trebuie să ai trecut cu Argentina pe tine, îmi pare rău și făcea el. Ăștia fură tot protagonismul cântăreții. Dar pe ăsta-l știu de undeva, frate, pe ăsta-l cunosc de undeva. E famos este comentarista, că si? Sí? Bastante famos. Eu sunt de România, nu me lo sé, pero su cara sí que me suena. Lo trajo engañado, no sabía él. Mira, te llevaste. Todos los noticieros. Te van a ver en todo el colegio. Todo el colegio. Bueno, tú te das cuenta que yo en Zlosta que yo soy de Rumanía y él ha dicho que él es como. Pasa, pasa. Yo en que soy de Rumanía y me ha respondido que es como yo soy de alta provincia, Argentina. Que es que tú eres en Germania y espera uno yo soy de Rumanía y lo pone yo de Bremen. La selección. Una debilidad. Selección. Messi, Maradona, te coronaron campeón. Bă, n-ai cum mâncața și sufletul tău. Fiesta del obelisco, que viva Argentina. Ola, un poco más. Hay que ganar otro mundial. Ahora te quiero bicampeón. E suprarealist ce se întâmplă aici, e suprarealist. Una locura más. Și i-a făcut milă de el și a zis, vină încoace că te întreb eu, ce vrei să spui, dragule, spune, hai, ia. Amigo, de unde veniți? Uite cum mi s-a schimbat Feng Shui-ul instant. Cu
cum s-a schimbat un alt om, mă, frate. La cambio la intrare se le pasă. Claro, es difícil, es difícil. No, pero no, no, no había nadie aquí, no había nadie, la verdad. A ver si le pueden vender dos entradas al amigo rumano que está ahí esperando al lado de Magui. Chicos, hablan muy bien español. Bueno, suerte, vamos a cruzar los dedos. Vaya bien, chao. Si veo a alguien por ahí, me quiero cuídate. Am intrat la radio, întreb vor să-mi dau seama. Eu nu știu, eu am crezut că vorbește cu cineva la telefon, femeia. Da. Acum am apărut și la radio. E bine că arăt bine pentru radio. Cred că am stat mult prea mult aici la poartă, mă întreba la radio, zic, dar cum vii, frate, fără intrare? De unde vrei să fac rost de intrare, boss? Am doi rinichi sănătoși, dar nu găsesc. Și a zis că au auzit ei că se vând la 120.000, asta e 130 de euro la dolar bru. Dar nu știi că riști să cumperi intrare ca să fie falsă. Și nu, grația. Și e complicat. Dar după aia a venit așa și a zis, mulțumesc, a fost foarte mișto că ați intrat la radio. Și eram, păi n-am știu că e la radio. Ea venea gen cu un audio la telefon. Am crezut că e de un audio la bărbat, eu știu. Cred că am avut și mare noroc acum la ora asta. Pentru că, din câte am văzut la intrări, pe străzi sunt multe gratii. Și cred că la o anumită oră nu mai poți să intri aici, așa că... Da, ziceau la televizor că de mult nu se mai simțise așa mișto anturaj înainte de meci. Uite cum arată locurile pe aici, mici, așa, de două etaje. Mamă, ce intrare secretă acolo. Mai e intrare ca în filme, așa? Se aude muzică înăuntru. Cred că e o casă. Da, o să închidă toate străzile astea, cu siguranță. V-am spus, aici toți respiră fotbal, ăsta e barul de pe colț. Și trebuie să faci înăuntru, frate, ia uite. Trebuie să faci vecinii între... Mamă. Totul e fotbal aici, ia uite. Toată lumea cu tricourile. Berică ieftinache. Șpriț. Riquelme și Maradona. În fiecare colț. Acolo ăla și-ascute cuțitele, ce face? Interesant, foarte interesant cartier. Și astăzi încă mai are steagurile Argentine, că joacă Argentina. Dacă ar fi meci de Boca, nici nu intră aici. Ăștia, Los Varas, ăștia, s-au făcut documentare despre ei. Sunt ca o mafie, frate, ca o mafie. Foarte agresiv, foarte periculoși, foarte bine organizați. Ei iau decizii pentru clubul ăsta, adică dacă lor nu le place un jucător, e pa, s-a terminat. Uite ce mașini. Nu înțeleg nici care e faza cu mașinile astea, e locul unde am văzut cele mai multe mașini de astea vechi. Ia uite, parcare, la parcarea Sărutului, de ce mă întreb? E unic, jur, e unic. Nu seamănă cu niciun alt loc din țara asta. Asta e un stat în stat. Și repet, e abia acum se face ora 1. Uite, Renault Logan. Ce valori mișto. Da, toate crâșmile sunt faine. Colorate, pline. Sunt prețuri oarecum umflate, că vin turiști. A cuánto la vende? Sí. ¿Y a cuánto la venden? No sé, nosotros le pagamos 170. Madre mía, 170 llegaron ya. Madre, no, está caro, está muy caro. Sí, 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 aún así. Gracias. Ma, 170.000 au ajuns deja, mâncați-a sufletul tău. 200 de euro. Ma! Te drăguț pe aici, uitați clădirile astea de culori. Și cu statuile alea mari de acolo, este foarte frumos. E fain tare, da? Aia e Vita acolo. Și în spatele tău. Și în spatele meu. Man. Tevez e acolo sus. Carlitos Tevez, la pace. El Rincón del Caminito. Hacete una foto con el Diego. Oh. Are ucha direct acolo jos. Hacete con Dios, con Diosito. Dar ce-i cu camioanele astea? Asta nu înțeleg. De unde apar camioanele astea vechi aici? Zici că e îndată stă în Havan. Panaderia la Madrid.
Uitați-vă ce culori. Deci uitați-vă ce colorat e totul, frate. La Boca. De-aia se numește așa cartierul, pentru că aici încep, e gura râului, aici aproape, la Boca del Rio. E gura unde se, unde se varsă râul în celălalt, în Mar de Plata, în Rio de la Plata. Sunt două. Iubirea, hai să trecem pe aici, încercăm? În spatele ăsta. Pasiunea, da. Cărnați, fotbal, berică. V-am spus, e cel mai colorat cartier, l-am văzut din avion. De când ateriza avionul și ne apropiam de sol, treceam printre... Era o zonă, mi se vedea pe geam, multe culori, totul foarte, foarte colorat. Și ăsta era, era El Barrio de la Boca. Mamă, ia uite și aici. Restaurant Don Benito. Arate. De la Salvo, e corect. Nu mai, mai avea 4 roste viață. Asta e cel mai emblematic colț, la fel ca Benito. A quanto? Romania. Romania. Uite-l pe Diego. 4 che? 4.000. Pero che di? 4.000? Pero si son, son 4 choris. Un kilo de carne. Nah, está 6.000 pesos. No compra nada. Está bien, está bien. S-am făcut poză cu mortul, 4.000. Ia uite la acolo, vedeți? Sus, poți să urci să-ți faci o poză cu statuia lui Messi ridicând Cupa Mondială. Uite! Ce tare! Bă, deci n-ai cum, frate. Genii. Genii. Da, aici fără Ralu. Ralu e pe acolo, pe jos. Ia uite, mă, aici cu fratele Messi, ce faci, mă, băiatule, mă? Am și fanii mei, vă salut, tovarășii mei, frații mei. Fratele meu Messi, te pup, măi. Dă una peste cură așa. Mai puțin protagonist, dar e și papa pe aici, tot timp. Într-un colț, așa. Nu te aștepți, dai de el. Mamă, dar e super, super popular locul ăsta. Da, îmi place, chiar îmi place mult de tot, mă simt bine. Ăla care picta acolo. Că el, bine, el dansează și că a fost peste tot și când a fost în România, dar are foarte mulți prieteni din ambasada României. Yeah. Și știe foarte mult de București, de Cimitirul Vesel. Cimitirul Vesel? Da. Raluca a rămas acolo, a vorbit cu nenică ăla care pictează și mă uitam la ăștia că dansau aici. Și a fost fiecare în filmul lui. Mai vai, ce bine miroase aici. Am înțeles de ce e coadă. Ferească-mă Dumnezeu. Preuntale, se crede să... Putea să lipsească, mă, grătarul. Adică ce, la ce meci mergi până să faci ceva. Arată bine. Și poliția are grijă de grătar aici. Orice cartier care se respectă are su propria cancha. Aici să vină los muchachos a jugar. Aquí vienen los chavales, los muchachos a jugar al fútbol. República de la Boca. V-am zis, asta e stat în stat. República de Boca Juniors. Uite, acolo am făcut înainte, acolo am trecut înainte. Și porți canci. A, da, bă, da, acolo. Am crezut că nu sunt porți.
Da, asta e partea super turistică a zonei, îți dai seama că după aia este partea reală, the real shit. Dar cumva parcă e și greu să o găsești, că tu aici noi am făcut stânga-dreapta, stânga-dreapta și tot e colorat și plin de turiști și plin de muzică și de... Dar probabil mai există o realitate. Și bineînțeles, unde e muzică și e culoare, mie îmi place. Raluca săraca, cred că la bază e cubaneză ceva, nu știu. Ce sunt? Cubaneză. Păi? Așa, cu muzica, cu culorile. Mai ales culorile. Hola. Para comer la copa la suave. Sí, estamos ahí. Dos. Encontrame la escoba nomás. Saluda a la cámara, están grabando. Un saludo para dónde? Rumania. Rumania, Rumania. De acá bien, de la bien, boca, caminito, República Argentina. Saluda a Rumania para los muchachos que van a comer una. Ahí está. Choripán. Ahí está. ¿A cuánto suelen estar las entradas normalmente cuando salen? Cuando viene la selección, por ejemplo. Perfecto. Porque ahora lo que piden... 50 la platea. 50. 50. Ahora la venden a 170 ya por ahí en la calle. No. Reventa mal. Sí. Pero si se fueron, desaparecieron en un cuarto de hora. Sí, con de todo. Tengo un amigo acá que... No, ya no, ya. Me rendí. Ya, no, ya me dijeron los precios, ya. Me rendí. Me rendí. Sí, también. Lo que es único no lo va a ver más. También, eso sí. Encima la bombonera, olvidá. También. Acá tengo una buena pizza. Gracias. Sí, acá enfrente, es verdad. Mira, también es una opción. ¿Qué te costaron a ti las entradas? Yo con viaje y todo pagué 170. ¿Viaje de dónde? De acá, 500, 600 kilómetros. Pero igual ahora me das de pensar, porque igual sí que es una vez nada más. Ahora le pregunto. Una vez sola, aparte en la bombonera, no lo va sí, a ver. Sí, en la bombonera que hay lista de espera 6 años para ver al Boca. Olvídate. Mira a ver cuánto están, pero... Tengo ahí la jefa, como se entere que me gasto la plata en fútbol, me deja. No, le va a separar, la señora lo va a pagar. Aparte con el pero habré visto el partido. Dejala por ahí y entramos solo. Bueno, es lo que hay. Al menos veo el fútbol. Gracias. Ia uite aici, cu de toate. A, uite cum arată. Ei, ești nebun la cap. Dacă lumea zice că vii acolo și vezi meciul. De seară mă întâlnesc cu un prieten de aici din Buenos Aires și mergem la meci. Raluca rămâne acasă că trebuie să facă chifteluțe. A zis că face chiftele noaptea asta. Dar nici nu știi ce, când mă bucur că rămân singură acasă. Ah, yeah. Bem berea asta împreună, berea Quilmes. Yeah. Și pe bere, boșilor, la mejor hinchada del mundo. Și pe bere, e, și berea e despre fotbal. Incredibil, locul ăsta. Absolut incredibil. Toarnă, Raluco. Dale, mama, dale. Nu vei cu mine, mi-ai pus tot mie. Mai este. Cerveza Quilmes. De la Argentina, desde el barrio de La Boca, un saludo, viva Diego, viva Messi, viva Argentina. La Argentina. Mam! E bună. Știți de care e? Din aia mare, pentru bărbați adevărați. Quilmes. 3 grade are, scrie pe aici temperatura care trebuie să ținem. Din aia măruie, zdravână. Vezi n-am că mai putut eu bere de mult. Edición limitada. Deci nu sunt prea multe. Ai. Ne rugăm pentru hainele mele albe, că sunt îmbrăcat în alb tot astăzi. Și aici curge ulei. Uai. Cum se mănâncă mă ăsta, mâncați așa? E singura țară de pe continentul ăsta, nu trebuie să veniți. Uitați de restul, doar aici veniți. N-a zis de ea. Ce, trebuie să zici ceva? Verdictul. La Albiceleste, asta e pe steagul Argentinei. Acolo iese mare fum. Asta și-a luat un col și a scos un grătar portabil. Asta nu e local, nu e nimic. Acolo e un altar. Asta așa a ieșit de nicăieri. Și asta și-a scos grătarul. Toată lumea scoate grătarul în drum, bă, băiatule, deci mă simt când îmi juca România prin
la sfârșit de 2000, când mai jucau și scotea lumea televizoarele pe afară, pe la bloc, pe acolo, scoteau, se pregăteau, era nebunie. Dar la fel sunt și oameni dubioși. Mulți, da, mulți rău de tot, însă, mulți. Hola, pronostico! 2-0! Ăla în colț de stradă acolo și-a făcut și ăla un grătar. Și strada asta deja a închis, noi am trecut pe aici înainte, da? Gata, s-a dus. Hola, cum stai? Deci se baricadează totul. Deci clube sunt de la gente, Milei Nosodia. Așa, cu politica lor la ei și politica și fotbalul se gestionează la fel. Și gândirea e identică. E alb sau negru, atât. Ne-am întors la Cancea. Asta se mai întâmplă pe aici. Oare, voi ce credeți? Mai eu ăla încercând să dea interviuri aici? Acum îl găsim în fața alte camere, da. Dragi prieteni, și cam așa arată cartierul Boca. E o experiență să fie aici. E cu adevărat o experiență. Și dacă prinzi așa ambient, mai mișto. Tot mă gândesc, atmosferă, mă. Cred că și eu de 10 ore mă gândesc cum trebuie să zice ambient. Atmosferă. Eu cred că e așa tot timpul, doar că în loc de culorile Argentinei sunt culorile celor de la Boca Juniors. Uite și tu, sunt intrări, frate. A, nu, stai că asta cred că e de muzeu ceva. De muzeu. De muzeu. Să intre să vizite stadionul, 7500 de pesos. Acum nu se poate vizita stadionul, evident. Nici o șansă să iei vreo intrare sub 200 de euro și de unde bani. Da, ar fi fost ceva spectaculos, dar știam că pe Bombonera e aproape imposibil, pentru că e foarte mic, sunt 49.000 de locuri, foarte, foarte mic. Dacă ești microbist și nu numai, clar trebuie să vii în cartierul Boca. În acest vlog nu v-am rugat să vă abonați, am uitat, dar o fac acum. Dacă vă uitați la aceste clipuri și vă bucurați de ele, nu vă costă absolut niciun cent, doar câteva secunde din viața voastră, să vă abonați, să ajutați acest proiect să continue, care are deja 4 ani. Faceți-o, dați un like, dați clipurile mai departe și noi vă mulțumim din suflet. Astea fiind spuse, ne vedem în următorul. Dacă vreți să le vedeți în avans, puteți deveni membri Serex. Adios! Maybe a love like ours can lead out its course.